Bună ziua, prieteni, și bine ați revenit la mine pe canal. Astăzi o să vă iau cu mine să mergem să ne pregătim pentru petrecerea de ziua mea și la final o să deschidem și cadourile. Abia aștept. Haideți să mergem. Deci am ajuns și la locație și am avut aici pe mami, ca de obicei, care m-a ajutat să-mi facă căsuța așa frumoasă. Să fugă, mami! Aici o să fie cornerul nostru de poze, să zic așa. Nebunia din capul meu, vă dai seama. Mai departe mergem către ritmul de dans. De dansează viața mea, aici că l-ați văzut cum dansează el. Da. Aici, ia fiți atenți. Am pregătit eu un loc ușor să-și ia băieții un trandafir să le ofere fetelor. Fără mișto. Da, uite, am scris acolo. Ia-i, bir. Wow, mulțumesc. Uite, am scris aici. A rose for your girl. Așa, am pus lumânărele pe tare de trandafir și partea mea preferată. Candy bar slash food corner. Bineînțeles, cu decorul potrivit, cu inimioare, ursule, trandafir. Bar acolo, ce simă aici, ținută, prima. Și gata, noi mergem să petrecem. Bun, dragilor, gata, este a doua zi, s-a terminat petrecerea și putem în sfârșit să deschidem cadourile și o să le deschidem împreună, așa cum am făcut și anul trecut. Ca să vedeți și voi ce am primit, vreau să le mulțumesc de pe acum tuturor pentru că au venit, în primul rând, sper că v-ați simțit bine și pentru toate cadourile astea frumoase și haideți să le deschidem pentru că nu mai pot, de curiozitate. Și începem cu cel mai important cadou, bineînțeles, și anume cadou de la iubițelul meu. Acest tricou de la Palm Angels este lila cu puțin roz pe aici, nu știu dacă vedeți. Și pe față are un scris și la gât. Și eu i-am spus chiar cu o zi înainte sau ceva de genul că îmi place tipul ăsta de tricou și el mi l-a luat și culoarea asta. Și efectiv perfect. Mulțumesc, pe mițele. Are pistolul la cap. E aici, da, lângă mine, n-aveam ce să zic. Și începem cu unul dintre primele cadouri pe care le-am primit, și anume cadou de la Ioana, o prietena de-a mea care m-a și machiat de ziua mea, mulțumesc, Ioana. Și am primit rujul ăsta, setul ăsta de ruj de la Kylie, e roșu, are creion de buze și ruj, și parfumul ăsta Black Opium, care miroase super. Mulțumesc. Mai departe, ia să vedem. Cred că e un parfum. Eu așa zic. Oh, nu e parfum. Cred că sunt niște ochelari de la Bottega. Ba da, astea care îți plăceau ție, mă, sunt de la țigă. Vai, nu-mi vine să cred. Ochelarii ăștia sunt de la Dior, nu de la Bottega. Mă scuzați. I-am văzut eu mai de mult și un prieten de-al nostru a ținut minte și mi-a luat și mulțumesc din suflet. Acum faci vlogul cu ei la ochi. E? Da, dar nu vă mai văd eu pe voi, așa că o să-i dau jos. Oricum nu-i vedeai. Oricum nu vă fac corect. Dacă nu am lentile, ochelari și toate cele. Hai de parte. Care să le iau pe asta. Carnal roz sau carnal? Cărnos. Cărnos roz. Hai să-l și deschidem să-l mirosim un pic. Deși eu cu descrierea pentru parfumuri nu suntem prieteni absolut deloc, dar o să încerc, pentru voi o să încerc să-l descriu un pic. Faza e că eu nu știu de la cine ce-am primit și nu pot să le mulțumesc personal, dar vă mulțumesc tuturor oricum. Cum arată! Păi ce drăguție! E un miros floral. Atât a fost să vă zic. Miroase foarte bine și miroase așa fresh, a puțin a trandafir, da, roz. Vedeți? Hai să partem. Luăm o punguță mai mare. Queen for a day? Ai, e de acasă. Nu, mi-a și spus el cadou de la prietenii noștri, Linca și Dragoș, și mi-a spus că când a văzut punga asta cu Queen, s-a gândit direct la mine și mi-a luat-o. Și avem aici ceva superb. Un board game în care trebuie să rezolvi ceva crime. Cronicile crimei. Dacă nu știți asta despre mine deja, eu iubesc orice board game posibil și în special astea la care trebuie să faci pe detectivul. Și mulțumesc din suflet. Mai departe, că mai avem aici ceva. Wow! E că n-am mai primit o felicitare. Da, ce drăguții! E un cățeluș. La mulți ani, Cesi, îți dorim să fii fericită, iubită și ca toate dorințele să ți se îndeplinească. Ești o fată foarte specială și îți mulțumesc că ești o prietenă de-a mea. Pup și eu, Bilinca și Dragoș. Și eu vă pup, măi, și voi sunteți minunați ca și oameni și mă bucur că suntem prieteni. Bombonici. Și încă ceva? Lumânare. Ce frumos miroase. Cam așa arată, dar miroase incredibil de frumos. Miroase exact a ce scrie. Mă
Mamă, șmecher. Rău de tot, foarte frumos miroase. Mai departe trecem la Sephora, că trebuie să vedem ce avem și aici, nu? Pe să știu de la cine l-am primit. Și una dintre fetele care au contribuit la cadoul ăsta mi-a spus că era frică să nu cumva să-l am deja. Nu l-am deja și da, iubesc cutiuța. Este un pachet de la Anastasia și cutia asta e efectiv superbă. Are aici două sertărașe care conțin, ia să vedem, Doamne, cât de frumoase, toate scos clipici așa, o paletă Sultry sau Sultry, o paletă foarte frumoasă cu nuanțele astea mai nude așa, de zi cu zi, cum se spune, e perfectă. Și în al doilea sertăraș, wow, avem un mascara de la Anastasia pe care îl mai am deja și pe care îl folosesc. Vi l-am arătat într-un live pe Instagram. Apropo, dacă nu mă urmăriți, ați putea să faceți și acolo, pentru că vedeți mai mult content cu mine. Dacă vreți, dacă nu, nu trebuie. Deci avem aici un mascara. Ăsta cred că e un tuș. Da, este un eyeliner lichid și un rujuleț mic. Wow, într-o nuanță de nude superbă. Mulțumesc! Mai departe, am pe asta micuță de aici din spate și este o pungă de la Taylor. Ia să vedem. Wow! Este un set cu lănțișor și doi cercei superb, efectiv. De la TV. Sper că puteți să-l vedeți. Mulțumesc tuturor care au contribuit la acest cadou și este super. O să vă zic un mic secret. Mi-era foarte frică că o să fie bijuteriile pe care o să le primesc cu o inimioară sau ceva de genul ăsta, pentru că întotdeauna primesc bijuterii cu o inimioară. Dar nu am primit, am primit acest set superb. Mai departe avem și o pungă de la Nisa. Și avem bluzița asta, topul ăsta. Foarte drăguț și interesant, are aici detaliile astea pe margine cu șiret, cred că se strânge în talie. Și e un crop top așa negru, cusături și la spate. Și arată foarte bine și exact pe stilul meu, mulțumesc. Mai departe, avem o pungă de la Capul Opera și... Hai să vedem ce avem aici. E roz. Nu cred! Am mai primit un tricou și cursulețul ăsta. Am o povestioară foarte amuzantă cu tricou ăsta, dar nu ăsta. Încă un tricou, vi-l arăt imediat. Ăsta arată așa, e cu ursulețul ăsta pe față și pe spate scrie numele brandului. Este incredibil de frumos, mulțumesc. Așa, și acum să vă zic și povestioara amuzantă. I-am cumpărat și eu cadou ceva lui Teo, bineînțeles, de Valentine's Day, și anume tot un tricou de la Palm Angels, unul alb, la fel ca ăsta. Tricou ăsta, dar pe alb și de la băieți. Și niște prieteni mi-au cumpărat, fără să știe, cadou, același tricou pe care l-am cumpărat și eu lui Teo. Și eu chiar i-am spus lui Teo că îmi place extraordinar de mult tricoul lui, pentru că are niște detalii foarte drăguțe. Are gâtul ăsta, îmi place mie cum vine, și este același tricouaș cu ursulețul și cu brandul pe spate, doar că este cu alb și cu negru. Și acum am și alb și negru și roz și lila și toate culorile. Negru n-am, are negru acolo. Ați înțeles voi ideea. Mai departe, trecem la punguța asta. Mulțumesc mult pentru tricouașe. Și avem, cred că ăsta e cadou separat. Totuși a fost pus din greșeală într-o pungă mai mare. Este de la Be In Time. Garantie. E o brățărică. Brățărici nu prea aveam, așa că mă bucur foarte mult de ea și arată așa. Foarte, foarte frumoasă. Merge la absolut orice și este și super drăguță. Mulțumesc mult. Ăsta e penultimul cadou. Avem o cutiuță aici. Și încă o cutiuță. De la Maria Black. Din păcate nu știu ce brand este ăsta și ce ar putea să fie, dar presupun că este o bijuterie, pentru că este o cutiuță așa mică. Da. Este, wow, nu știu cum îi spune exact în română sau dacă are vreun termen în română. Este un cercel, un ear cuff. Se pune aici, pe ureche, așa. Și este argintiu cu niște detalii sus acolo. Foarte drăguț, mulțumesc mult de tot. Și acum ultimul cadou, punga la care am fost mai devreme, dar mai avea o pungă în ea. Și este o gentuță de la Michael Kors. Ce tare e! Foarte drăguță și, credeți sau nu, eu am o singură geantă neagră, care nu-mi place atât de tare pentru că nu e practică deloc. Și acum am o gentuță neagră. Mulțumesc mult de tot! Și cred că asta a fost tot. Vă mulțumesc din suflet încă o dată tuturor pentru toate cadourile astea frumoase. Îmi plac foarte, foarte mult. Cam asta a fost și ziua și petrecerea și evenimentul în sine. Mulțumesc că ați stat până acum și v-ați uitat la mine. Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să-mi dați și mie un like, un share și un subscribe, pentru că mă ajută foarte tare. Și până data viitoare să aveți o zi cât mai frumoasă. Eu v-am pupat. Pa, pa!